Este o frică generală și frica este protectivă, pentru că, teoretic, dacă noi nu am avea frică, noi nu am putea să ne protejăm. Face parte din emoțiile de bază ale fiecărei persoane. Da. Și atunci, frica de moarte, frica de un pericol este ceva normal. Pe când fobia se adresează unei situații, de cele mai multe ori specifice, sau unui obiect specific. Dacă din punct de vedere evoluționist, dacă ne uităm, noi cu toții venim cu această frică undeva la nivelul acelui organ frumos numit amigdală. Nu vorbim de amigdale, vorbim de acea amigdală care se găsește undeva aici în spate și care este atât de mică, dacă vine din greacă, de amigdale, de mărimea unei migdale, și vă puteți imagina că acea chestie atât de micuță este panoul de comandă a tot ceea ce se întâmplă în organismul nostru. Deci nu contează ce se întâmplă cu corpul nostru, acolo este panoul de comandă și este singurul organ în momentul de față pentru care medicina nu a reușit să dezvolte medicații. Așa că vestea bună este că nu ne poate nimeni controla în ideea de a ne amortiza frica și a face ce și-ar dori cu noi, dar vestea proastă este că atunci când frica este în exces și devine un pericol, frica în sine pentru noi, atunci avem o problemă pentru că nu o putem controla decât în anumite tipuri.